Să muncim mult, ori să muncim cu cap. Să economisim, ori să risipim. Să ne implicăm, ori să așteptăm. Noi alegem, împreună, la emisiunea Alternative, în fiecare săptămână la televiziunea ta. Alternative, idei bune pentru o viață prosperă. Bun găsit tuturor! Sunt Victor Sofroni și din studioul Impuls TV vă invit la o nouă ediție din ciclul Alternative. Cum se implică femeia în politică? Care este rolul ei în societate? Întâi de toate vreau să salut prezența în studio a doamnei Silva Moscalu, ex-consilieră locală și managerul gimnaziului din satul Cușmirca. Bună seara! Bună seara! Și domnul Drăguț, consilier raional. Bună seara! În studioul din Chișinău vreau să salut prezența doamnei Tatiana Badan, președintele Congresului Autorităților Locale din Republica Moldova, și doamna Elena Rațoi, manageră de componentă a programului Organizației Națiunilor Unite Femeile în Politică. Potrivit barometrului de gen lansat recent în Chișinău, aproximativ 6% din bărbații respondenți au declarat că sunt membri de partid și activează în cadrul unor formațiuni politice. Numărul femeilor încadrate în activitatea acestor formațiuni politice este de 2 ori mai mic. Totodată, când vine vorba de activitatea ONG-urilor, sunt de 2 ori mai multe femei decât bărbați. Totodată, când vine vorba despre activitatea femeilor primare, bărbații sunt mai mulțumiți și mai satisfăcuți de activitatea acestora decât în satele unde primarii sunt bărbați. În cazul comunilor conduse de femei primari, nivelul încrederii este de 34%, comparativ cu 6% în cazul comunităților unde sunt conduse de primari bărbați. Înainte de a începe discuția propriu-zis, vreau să vă propun să vizionăm un reportaj realizat de echipa Impuls TV în raionul Șoldănești. Rog, regia. Locul femeilor nu este doar la cratițe, o spun bărbații din raionul Șoldănești. Ei cred că femeia se descurcă mai bine decât bărbatul, în toate domeniile, inclusiv cel politic. Calitățile de care dispun femeile pentru a face față provocărilor din viața politică, socială și culturală ar fi empatia, răbdarea și perseverența. La Șoldănești, bărbații vor ca femeile lor să fie mai active și să se implice mai mult în dezvoltarea socioeconomică a raionului. Majoritatea intervievaților în cadrul unui Vox Populi susțin că o femeie la putere ar rezolva mai multe probleme decât un bărbat. În opinia noastră, cât de importantă este implicarea femeii în viața politică, în viața socială? Foarte mare! Eu aș socotic femeile uleacă sunt mai înțelepte ca bărbații. Femeile sunt mai, cum să vă spun, mai sincere, mai blânde, mai generoase. Suntem egali, parcă femei, bărbați, pentru mine nu importă. Eu cred că cât mai mult o să implici femeile, cu atât cred că, nu știu, o să avem o societate așa mai, cum să spunem, mai echilibrată. Cu femeile, mai multe întrebări hotărăsc mai bine ca bărbații. De ce credeți așa? Că ele sunt mai, cum zice, sunt mai precise și ele și gândesc ele și spun ele. În ultimul deceniu a sporit numărul femeilor cu funcții de răspundere din raionul Șoldănești. Femeile au monopolizat sistemul de învățământ, unde doar 10% din angajați sunt bărbați. Numeroase sunt și femeile care lucrează în medicină. Chiar și în poliție, de la an la an, numărul angajatelor a sporit considerabil. Femeile din Șoldănești se pricep să facă orice meserie, de la cusutăreasă până la șefie raionului. Eu cred că și în viața cotidiană rolul femeilor e foarte important și în Consiliul Local cu atât mai mult, deoarece părerile lor de multe ori bat deciziile sau părerile bărbaților care sunt consilieri. Femeile au un rol mare în Consiliul Local și anume ele sunt mai active, vin cu cele mai Adică mai des vin cu inițiative, cu propuneri pentru a iniția anumite activități, anumite proiecte. Ele sunt cele care au o mai mare credibilitate din partea cetățenilor. Am obținut multe finanțări pentru, de exemplu,
Primul trofeu pe care a fost reparația unui pod. Femeia menține armonia într-o familie. Și de aceea ea este înzestrată cu harul lui Dumnezeu de a menține această armonie și în societate, implicându-se în politică. O femeie poate să ridice tăți dacă este susținută de un bărbat adevărat. Conform datelor oficiale, la ultimile alegeri locale, 8 din 27 de mandate de consilier raional au revenit femeilor. Femeile conduc și 3 din 23 de primării din raion. Am revenit în studio. În contextul reportajului vizionat, vreau să vă expuneți cât de necesară este implicarea femeii în viața politică, în viața comunității. Este neapărat să deții un mandat de consilier ca să poți realiza un proiect la nivel local, doamna Moscalu? Cred că nu este important ca să ai mandatul de consilier, dar totuși acest mandat de consilier îți cere o răspundere mai mare, dar cred că numai prin muncă, printr-o legătură permanentă, colaborare cu toată comunitatea, noi putem ca să câștigăm ceva pentru performanța comunității noastre. Dar femeia trebuie numai decât să fie implicată în viața administrației publice locale. Trebuie ca să ținem cont ca în administrația publică locală, în alegerea consilierilor de gen și, n-aș zice eu în ultimul rând, și de vârstă. Tineretul, chiar și oamenii în vârstă, sunt acei care pot ca să ne vină cu multe idei, cu multă susținere și astfel noi putem ca să facem ceva frumos. Să spun că nu mi-a reușit ca să fac ceva frumos pentru gimnaziul care îl conduc, nu pot să spun, deoarece în spate am o armată mare de copii, părinți și Consiliul Administrativ, care permanent mă susține și capăt rezultate. Dar cred că dacă aș fi fost consilier local, aș fi putut rezolva întrebarea și cu alimentația copiilor din familiile vulnerabile, căci am mers cu 2 demersuri la Consiliu, dar n-am fost susținută și poate anume acest vot care era al meu poate rezolva întrebarea. De aceea cred că femeia și mai ales o femeie care este la conducere trebuie să participe și în viața politică a societății. În calitatea dumneavoastră de manager, n-ați putut convinge cei 13 consilieri să vă acorde susținere? Era neapărat să aveți statutul de ales al poporului. Au început replici că nu sunt finanțe, că părinții copiilor vulnerabili primesc ajutoare materiale și câțiva au fost și poate să fost și eu altfel era. Am înțeles. Domn Drăguț, Constantine v-au acordat 2 mandate de primar consecutiv. Care a fost suportul femeilor din localitate și care a fost raportul bărbați-femei în componența Consiliului Local? Deci, în cei 8 ani de mandat de primar, practic, în primul mandat au fost, din 13 consilieri aleși, au fost 3 femei. Dar în acești 8 ani m-au înconjurat practic numai femeile, deoarece am avut, chiar sunt și acum 2 grădinițe, 2 șefe de grădinițe și toți funcționarii publici practic au fost femei. Și în ultimul timp chiar și altele s-au activat, deoarece văzând că situația socioeconomică în țara noastră, din păcate, este aceasta care este, femeile au hotărât ca să iasă la arenă și
practic toate ajutoarele, toate granturile care veneau în primărie, eu mă străduiam ca să le acord o prioritate ca să poată aduce la un bun sfârșit aceste proiecte pentru social-economice, social-culturale care se desfășurau în primăria Răspopeni. Și mai mult ca atât, bărbații în ultima vreme sunt cam timizi și nu participă activ la toate manifestațiile, la toate activitățile socioeconomice. Nu știu din ce cauză, dar este o tendință de scădere a bărbaților pentru activitatea socioculturală, socioeconomică. Sunteți consilier local și la sigur că aveți o echipă cu care vă consultați în a vă exercita funcțiile de ales al poporului. Care este susținerea femeilor în această echipă? Din cele ce ați spus, am înțeles că bărbații nu prea vor. Femeile, dacă vin cu o propunere, noi, bărbații, o susținem la 100%. Da. Practic, deja și femeile sunt, să spunem... Puteți exemplifica cele spuse? Da, deci a fost un proiect elvețian și șefa Casei de Cultură a câștigat proiectul. Practic nu a fost nicio problemă pentru a acorda 37.000 contribuții pentru a dezvolta acest proiect care activează și în ziua de astăzi. Deja are 4 ani de zile când activează. Doamna Moscalu, care este diferența dintre Silvia Moscalu, consilier, și Silvia Moscalu, neconsilier, dar manager școlar? După cum am spus, cred că numai acel vot care nu-l poate da Silvia Moscalu la îndeplinirea diferitor idei, dar restul, implicarea în viața comunității, ajutorul, o colaborare strânsă cu consilierii, cu toate organizațiile care sunt în comunitatea Cușmirca și parteneriatul cu părinții. Ce proiecte ați implementat în școală în ultimul timp? În ultimul timp am implementat proiectul Părinte de succes poți fi și tu, cu Prodidactica, unde au fost școlarizați părinții pentru a avea rezultate mai bune. Și astfel părinții s-au implicat foarte mult în educația copiilor lor. Orice activitate are loc în gimnaziu sau comunitate, sunt implicați și părinții, diferite întreceri sportive, diferite raiduri, diferite clăci. Iată, de exemplu, acum am numit așa claca de a ajuta școala pentru pregătirea către noul an școlar. Și părinții împreună cu fiecare dirigent, învățător, toți împreună au răsucit mânicile și lucrează. Care e cheia succesului? Cheia succesului este aceea că toți vor ca școala să prospere, ca comunitatea să prospere, să avem copii educați, copii cu calitate în instruire. Iar acum vreau să implic în dezbatere oaspeții din studioul central. Doamna Badan, de pe poziția dumneavoastră de președinte a Congresului Autorităților Locale din Moldova, cum vi se pare situația noastră de la Șoldănești și care este tabloul în ansamblu pe Republică? Poate aveți și niște exemple din experiența unor țări unde dumneavoastră ați fost prin deplasări. Mă refer la activitatea femeilor. Vreau să salut toți colegii și colegile, cât din platoul dumneavoastră, atât și colegii aleși local, colegile alese locali din Republica Moldova. Și vreau să vă menționez că, de fapt, la acest capitol în Republica Moldova noi am avansat. S-a vorbit și mai sus despre acest fapt. Ne bucurăm foarte mult că în administrația publică locală, cel puțin în spațiul european, noi avem un loc foarte bun, pentru că avem alese 184 de femei primari,
În afară de aceasta avem un număr de femei consilieri și mai mult ca atât aș vrea să menționez că în Republica Moldova totuși femeile noastre reușesc și vin cu mare aport în dezvoltarea cât a localităților, atât și a instituțiilor publice de pe teritoriul Republicii Moldova. Dacă să vorbim despre participarea în ansamblu a femeii în politică și mai mult ca atât că reprezintă administrația publică locală, vreau să menționez câteva lucruri care se merită de apreciat și anume pentru țara noastră. Femeile, de fapt, femeia în politică este o mamă și ea este și soție, ea este și soră și vreau să vă zic că femeia în Republica Moldova vine cu foarte multă insistență și curaj, venind cu foarte multe soluții și creative aceste soluții în dezvoltarea locală. Am cunoscut și cunosc foarte multe femei în Republica Moldova care sfințesc locul acolo unde se află, în școli, în grădiniți, consilieri locali. Și vreau să vă zic că aceasta totul se datorează faptului că bărbații noștri din Republica Moldova susțin aceste femei și atunci când ele vin cu o inițiativă locală, cu o inițiativă de a dezvolta un proiect de dezvoltare, au acel farmic de a convinge și a argumenta prin argumenta orice proiect, orice activitate, orice acțiune. Sigur că pentru Moldova avem nevoie și mai mult de proiecte de dezvoltare prin care femeile noastre din administrația publică locală, din instituțiile publice, din orice domeniu de activitate să aibă o marjă mai largă de a putea atrage acele proiecte sau aduce anumite proiecte de dezvoltare pentru comunitățile lor. Eu aș vrea să mă închin astăzi față de toate doamnele care au funcții cât în calitate de primar, atât și funcționari publici și aleși locali și manageri, pentru că, de exemplu, localitatea în care eu sunt primar deja în a 4-lea mandat, practic la toate instituțiile publice sunt manageri femei. Și vreau să vă zic că succesul activităților noastre în localitatea noastră se datorează acestor femei și sigur că vreau să vă spun că aceste femei pot și conving de fiecare dată și nu vin singuri, vin cu bărbați și în colectivele artistice aduc bărbații și la anumite activități pot convinge și pot aduce plus valoare în orice activitate. La fel aș vrea să mai menționez câteva lucruri care consider că este important să le enumerăm astăzi. Femeile noastre foarte repede și mai repede ca bărbații reacționează social la anumite probleme. Ele văd cu alți ochi problemele sociale și iată și în platoul dumneavoastră de la Șoldănești am auzit foarte lucruri frumoase spuse și de domnul primar și de doamna manager, că atunci când sunt anumite probleme sociale, dar noi acum în țară ne aflăm în anumite probleme sociale, să menționăm că pentru că avem un exod masiv a oamenilor pleacă din țară, dar aceste femei vin cu foarte multe soluții sociale. Și uitați-vă că ați menționat și dumneavoastră, vin cu proiecte de susținere socială, deschid centre sociale, asigură proiecte pentru a susține păturile social vulnerabile. Și iată aici este, cred că, succesul acestor femei, pentru că bărbații nu sunt așa sensibili la aceste probleme sociale. La fel aș vrea să mai menționez că în Republica Moldova și bărbații se descurcă. O altă problemă avem problema lipsa resurselor financiare și sigur că uneori mai dau bărbații mâinile în jos, iar femeile se încurajează și caută din orice, deci poate să vii și cu o inițiativă voluntară care poate să aducă o dezvoltare sau un proiect de succes acolo unde se află ele. Dacă să vorbim despre Congresul Autorităților Locale din Moldova, vreau să vă zic că în cadrul organizației noastre a fost creată și organizată o rețea a femeilor susținută de partenerii noștri de dezvoltare, UNIUMAN,
Și vreau să vă spun că această platformă foarte mult vine în ajutorul și sprijinul în comun cu partenerii noștri de dezvoltare, de a asigura încurajarea prin dezvoltarea capacităților, prin dezvoltarea celor abilități de a scrie proiecte și iarăși este o platformă prin care colegele primari, funcționari publici, aleși locali, alese locale mai împărtășesc între ele acele practici de succes și totodată își îmbogățesc activitatea lor acolo unde se află. Într-adevăr, datele barometrului de opinie arată că percepția populației cu privire la alegerea unei femei sau unui bărbat într-o funcție de conducere s-a schimbat în parcursul ultimilor 10 ani. Dacă în 2006 doar 61% din respondenți au declarat că genul nu contează atunci când vine vorba de o funcție, acum acest procentul respondențelor este de 72. Adică 72% din persoane spun că genul nu contează când vine vorba de o funcție sau când vine vorba de întrebarea cine ar trebui să conducă țara, primăria, școala, în familie, etc. Însă atunci când facem dezagregarea pe funcții, observăm că cu cât mai înaltă este funcția, cu atât cetățenii dau preferință unui bărbat. De exemplu, dacă în calitatea de președinte al Comitetului Părintesc respondenții ar opta mai degrabă pentru o femeie, atunci când vine vorba de președinte de țară sau primar, respondenții optează pentru un bărbat. De asemenea, mai există și problema, sau mai bine spus, stereotipurile care există în societate, precum că locul femeii este la cratiță. Nu, locul femeii nu este la cratiță, pentru că atât femeia cât și bărbatul sunt responsabili ambii de treburile din gospodărie, de îngrijirea copiilor, etc. Respectiv, în cazul în care sarcinile în familie ar fi divizate, femeia ar avea și mai mult timp și mai multe oportunități pentru a se implica în politică. Acum, ceea ce ne arată datele barometrului de opinie este că femeile sunt în mare parte privite ca cele responsabile de îngrijirea copiilor și a familiei. Respectiv, mesajul ar fi, da, bine, ai toată libertatea să te implici în politică, însă nu uita și de treburile casnice. Asta e ceea ce avem la moment. Însă, de fapt, în ideal, ar trebui să fie o situație diferită. Pentru că, cum am spus, atât bărbații cât și femeile sunt responsabili de treburile casnice. Totodată, barometrul arată că femeile lucrează pe zi cu 2 ore mai mult decât bărbații. Și noțiunea de muncă sau de lucru nu înseamnă doar serviciu, ci și cât timp petrec ele cu copiii în gospodărie și așa mai departe. Respectiv, iarăși, datele ne demonstrează că femeile, pe lângă faptul că mai au serviciu, vin acasă și dedică mai mult timp, iarăși, îngrijirii familiei, copiilor, treburilor casnice, bucătăriei, etc. Din acest motiv, avem și discrepanța despre care dumneavoastră m-ați întrebat, că din ce motiv, de fapt, cetățenii adică sunt femei lidere, sunt femei demne să fie alese într-o funcție de conducere, însă de fapt numărul lor este foarte mic. Cum am spus, din cauza percepțiilor care există în societate, precum că femeia trebuie să aibă grijă de gospodărie, femeile sunt mai puțin încrezute în ele decât bărbații, respectiv dacă unui bărbat îi s-ar propune o funcție, el mai degrabă ar accepta-o decât o femeie. Pentru că femeia trebuie să analizeze dacă are competențe, capacități, timp, ce va spune familia, ce va spune, nu știu, soțul, etc. Pe când bărbatul nu are asemenea încrediri. Mai este încă și stereotipul care se educă la noi în societate, în școli, în familie chiar, precum că băiatul sau bărbatul este cel care trebuie să conducă.
fetițele mai degrabă sunt încurajate să stea acasă, să aibă, nu știu, să nu fie atât de active, să nu își expună părerea, pentru că nimeni nu ascultă o femeie. Pe când, din contra, băieții sunt încurajați de mici copii să fie lideri, să se expună, să participe în diverse activități și, crescând, persoanele continuă să creadă în aceste concepte, precum că bărbatul este cel care ar trebui să conducă. Deci, plus că mai avem și susținerea femeilor de către partidele politice sau reprezentarea pe listă a femeilor, pe listele de candidați a femeilor. Din câte ați spus și dumneavoastră, partidele politice au 40% de membri femei. Dacă să dezagregăm pe categorii de activități în care se implică aceste femei membre de partide, observăm că ele se implică în aceleași activități ca și bărbații. Respectiv, ele în egală măsură participă la ședințe, ele în egală măsură participă la întâlniri cu alegătorii, aduc contribuții în partid, etc. Însă atunci când vine vorba de funcții elective, femeile mai degrabă se regăsesc la coada listei de candidați decât în fruntea acestea. Iarăși ar fi și o altă problemă, ar fi și discrepanța de venituri pe care le au femeile față de bărbați. Chiar dacă legislația Republicii Moldova spune că pentru aceeași funcție trebuie să primească același salariu și direct nu avem discriminare pe bază de gen atunci când vine vorba de salariu, însă când calculăm numărul de ani pe care o femeie îi muncește și pe care un bărbat îi muncește, observăm că femeia câștigă mai puțin, pentru că femeile de obicei acceptă locuri de muncă mai prost plătite decât bărbații, pentru că femeile pierd din salariu atunci când stau în concedii de îngrijire a copiilor și respectiv există diferențe salariale între femei și bărbați. Din cauza aceasta, femeile nu au un suport financiar atât de mare ca și bărbații pentru a investi într-o campanie electorală. Și iarăși, știm cine investește în campanie electorală. Da, totodată, astea sunt principalele bariere. Este mentalitatea societății care impune femeia să stea acasă, educația și faptul că fetițele sunt educate mai degrabă să opteze să stea în umbră decât să meargă înainte, și posibilitățile financiare ale femeilor. Domn Drăguț, cum lichidăm, cum schimbăm mentalitatea cetățenilor și cum noi, bărbații, acționăm, ne organizăm să le promovăm, să se realizeze mai pe deplin femeile? Din păcate, noi, bărbații, mai avem încă rămas din regimul post-sovietic că bărbatul este capul casei și bărbatul întreține familia. Dar trebuie să ne mai uităm și prin țările europene cum funcționează, cum există o familie în țările europene, ca femeia să poată să se exprime, să poată să aducă chiar acasă acel salariu poate mai mare ca a bărbatului, să o promovăm, să ne schimbăm noi înșine pe noi, să ne mai uităm prin împrejurul nostru ca să scoatem femeia în lume. Să nu o ținem acasă, lângă cratiță, cum a spus doamna, dar să-i dăm posibilitatea ca să iasă, să caute și să găsească un post de lucru. Din păcate, în țara noastră, cam în mediul rural, femeile nu prea au posturi bune de muncă, dar sperând că în viitorul apropiat vor apărea și atunci și femeile de la țară vor beneficia de toate
aceste privilegii care le beneficiază femeile de la oraș. Domnul Mascală, cum facem ca cetățenii să-și schimbe opinia când vine vorba de capacitățile unei femei în a gestiona o instituție? Cred că fapta care o facem noi joacă rolul principal, dar trebuie permanent ca să colaborăm cu comunitatea, trebuie permanent să-i facem pe toți să înțeleagă ce înseamnă lucrul unui manager sau lucrul unui pedagog sau a unui agent economic, femeie, ca ei văzând împreună cu tine participând, astfel cred că îți vede capacitatea ta de conducător, capacitatea ta de a face ceva lucruri frumoase și astfel te promovează și ei singuri. Care ar fi rolul școlii în educația a altui fel de gândire, în a se implica în schimbarea unor norme de conduită în societate, încât activitățile pe care le desfășurați dumneavoastră, profesorii în clasă, să avem o altă generație cu o altă mentalitate de egalitate de gen? Participând la o adunare generală cu părinții, cineva mi-a propus că ar fi bine ca să avem în școală un teatru dramatic, un teatru social, unde anume problema conduitei tinerii generații să fie oglindite în aceste teatre, dar cu participarea a întregii comunități, părinți, copii, pedagogi. Și organizarea timpului liber împreună cu ei, ca tineretul să vadă care este rolul unei femei, cum îi trebuie sau în genere rolul unei persoane, cum poate să-și organizeze timpul în așa fel ca să căpătăm succese, o educație a tinerii generații ca să o pregătim pentru viață. Nu-i că numai să învățăm, dar toate acestea să le putem da și în viață. Și totuși avem exemple când femeile se impun și soluționează diverse probleme, nu doar la nivel de comună, de raion, ci și la nivel regional. În acest context, echipa din Comrat a realizat un reportaj despre activitatea femeilor din Găgăuzia. Vă rog, regie, reportajul. Sfera politică mereu a fost considerată drept una fiind dominată preponderent de bărbați, dar în ultimii ani tot mai multe femei exercită funcții importante în stat. În mâinile femeilor sunt concentrate cele mai importante sarcini, astfel încât acestea nu mai pot fi numite reprezentante ale sexului slab. Sexul astăzi nu mai contează la fel de mult ca odată. În prim plan sunt calitățile personale. În baza exemplului satului Fera-Pontevca putem urmări istoria dezvoltării localității odată cu venirea în funcție de primar a unei femei. Dar este oare simplu să fii femeie într-o postură atât de responsabilă? Valentina Nedova răspunde încrezător: simplu. Important e să fii insistentă și să știi a-ți atinge scopurile propuse. На данный момент это ведение времени. Я считаю, что женщины должны быть в политике. Почему? Женщина сегодня менее коррумпирована, более ответственная женщина. И я вам скажу, что вот даже если взять, когда я стала на должность примара с 1 июля, приступила к должности 2015 года, я стала более ответственная. Я знала, на какой шаг я шла. Я считаю, что мне легко работать, потому что я человек настойчивый, упорный, я ставлю цели и я их добиваюсь. У меня была предвыборная программа. Я вам скажу, что я ее уже на 75% выполнила. Reșind din propriile viziuni, Valentina Nedova consideră că se descurcă cu responsabilitățile sale. De asta sunt încrezuți și locuitorii satului, care observă schimbările benefice parvenite odată cu intrarea în funcție a noului primar. Toți sunt convinși că nu există nicio diferență dintre femei sau bărbați în acest sens. Ba mai mult, ei cred că femeile se descurcă mai bine în funcțiile de conducere.
Это работа сложная, ответственная, круглосуточная. И я в свое время, где-то лет 10 назад, тоже дважды баллотировалась на эту должность и работала секретарем, поэтому знаю, что должность Валентины Ивановны примара – это не 8 часов, как пишут в графике, а 18 и все 24. Но на наши приятные такое ожидание, она за 2 года многое уже сделала. Именно когда она стала над пост заняла, выбрали ее, и освещение у нас появилось. И сейчас действительно более-менее, хоть мы живем, а то было темно, мы боялись ходить. Есть у нее много преимуществ, вот она делает площадки хорошие, вот у нас было даже сейчас для детей 1 июня защита, она много чего что сделала, наши дети радуются, и вот здесь площадка есть у нас, на нашем стадионе площадка есть. Не знаю, как бы мужчина справился, женщины как бы больше помогают, идут на помощь, уступки, нежели в данный момент mujicam. Femeile neapărat trebuie să se implice în politică, e convinsă primarul. Potrivit ei, anume, calitățile caracteristice femeilor pot influența pozitiv mersul lucrurilor. Если взять на руководящие должности, да, я считаю, что должна быть женщина, потому что, вы знаете, в доме глава кто? Хозяин, голова, а головой кто вертит? Шея. И вот женщина старается создать домашний уют, и в работе будет то же самое. Я считаю, что женщины должны быть на руководящей должности хотя бы 50%. Но, к сожалению, у нас сегодня около 30% женщин на руководящей должности. Я считаю, что и в парламенте должно быть 50 на 50. 50% женщин должно быть в парламенте, 50% мужчин. Un adevărat exemplu de implicare activă a femeilor în viața politică este Găgăuzia. În funcția de șef al autonomiei este o femeie. Acestea se regăsesc și în componențele Comitetului Executiv și Adunării Populare, precum și în alte organe de administrare publică. Ce le lipsește femeilor noastre pentru a se implica mai activ în viața social-culturală, social-economică a comunităților, pentru a deveni lider acolo unde trăiesc și muncesc, să nu avem nevoie de diverse acte legislative care să stabilească raportul între femei și bărbați când vine vorba să alegem consilii raionale, locale, directori de întreprinderi? Cred că încrederea în performanțele proprii și în unele cazuri cred că și modestia. Poate nu sunt chiar așa de încrezute că succesul va veni așa cum vor ele și poate în unele cazuri nici susținere. Dar ca să faci un lucru care să aibă rezultate, în spatele tale trebuie ca să stea și cei bărbați care ai nevoie de ei. Chiar și dacă să te deplasezi undeva, ai nevoie de cineva care să conducă o mașină, ori ca să facem ceva, trebuie totuși și să avem o susținere mai... Așa poate să-ți propune, poate să te impui, da, iată așa, într-un fel. Poate chiar și câteodată mai leși de la tine, parcă n-ai o încredere că vei reuși ceea ce dorești. Domnul Drăguț, cum sporim credibilitatea societății în femei? Le sporim credibilitatea de care de fapt și se bucură femeile? Eu cred că o femeie să se impună mai bine ei îi lipsește, mai ales la noi în țară, situația economică. Dacă o femeie va avea un loc stabil și bine plătit, atunci ea se poate gândi și la celelalte, la proiecte social-economice, social-culturale. Atunci când femeia depinde de salariul bărbatului sau așteaptă de undeva că va veni un ajutor sau va primi ajutorul lunar sau concediu de maternitate, atunci femeia niciodată nu se va gândi la proiecte de dezvoltare. Se va gândi cum să facă ca sânul familiei să fie bun. Dar asta îmi trebuie, locuri de muncă și femeile, dacă o să aibă, atunci o să gândească la
la proiecte și la amenajarea tuturor localităților unde trăiesc. Și noi, bărbații, trebuie să le promovăm. Doamna Badan, sunteți președintele Congresului Autorităților Locale, sunteți primar, sunteți soție și mamă, sunteți o femeie foarte solicitată. Nu vă întreb cum vă reușește. Vreau să aflu de la dumneavoastră ce ar trebui să facă toate femeile ca să le reușească. Mulțumesc foarte mult, dar aici aș veni și eu un pic cu anumite răspunsuri. Cum de fapt o femeie ar putea să se manifeste în activitățile cât publice, atât și în toate zilele. Deci, mai întâi de toate, este important să avem o stabilitate în țară economică, să avem o încurajare și o motivație pentru femeile noastre din Republica Moldova și cred eu că este foarte important ca mass media noastră din țară să reflecte mai mult activitățile femeilor. Pentru că dacă vizionăm seara toți cu dumneavoastră împreună o emisiune sau alta, vedem doar bărbați. Nu prea vedem sau anumite probleme care și așa viața parcă ni se pare uneori tristă și disperată și mai urmărim doar noutăți de acestea dramatice care nu ne oferă această posibilitate și încurajare. Mai mult ca atât, ar trebui ca noi cât mai mult să promovăm și să mediatizăm femeile care, iată, se dedică unor activități și cu salarii foarte mici. Și corect a menționat colegul primar din Șoldănești când a spus că este importantă această motivație de salariu. Cred că aici este important ca politica statului și acele partide politice care sunt la guvernare și guvernul și ministeriile prin politicile sale să ofere mai multe posibilități și încurajări și motivații cât și pentru femei, atât și pentru bărbați, pentru că mi-e tare frică că mâine noi toate cele reforme care am început să le facem în Moldova democratice, nu vom avea pentru cine și vom pierde și acest entuziasm acelor femei care se află în diferite domenii de activitate, va pierde acest curaj și nu vom mai avea nici acele capacități și acele inițiative frumoase pe care le fac. Ce ține de activitatea mea, cât în calitate de primar, de mulți ani lucrez în administrația publică locală și în calitate de președinte a Congresului Autorităților Locale, vreau să vă zic că nu este așa de ușor, pentru că trebuie să reușesc să acopăr toate cele solicitări și acele planuri și acele activități grandioase care le facem noi în comunitatea Selemet, dar, sincer să vă zic, mai puțin dorm, mai mult mă implic și am marele noroc că sunt susținută cât de familie, atât și de echipa din cadrul instituțiilor publice din localitate. Există o susținere foarte bună din partea consilierilor, necătând că sunt și bărbați și femei. Cu toții am găsit un consens că nu ne interesează fiecare din ce partid politic vine, deci accentul îl punem dezvoltarea locală și proiectele de dezvoltare a localității noastre și cred eu dacă ar exista în țară așa un consens bun când și partidele politice s-ar uni pentru a dezvolta această țară, să găsim și să fim auziți unii și alții prin găsirea soluțiilor și realizarea acelor proiecte importante care sunt așteptate, acelor servicii care sunt foarte așteptate de cetățeni. Vreau să încurajez toate femeile. Să știți că o femeie reușește, o femeie poate și o femeie poate să convingă și politicul. Vă doresc să aveți curaj și să nu aveți frică să participați cât în viața decizională a comunităților dumneavoastră și în viața politică și să venim cu acel apel și către partidele politice ca pe listele electorale să regăsească cât mai multe femei. Femeia poate reuși cu sprijinul bărbaților puternici. În primul rând, cred că asta ține de educația pe care o dăm în familie, în școli, chiar și începând cu grădinițe.
Respectiv, pentru ca să avem mai multe femei în politică, pentru ca să încurajăm femeile să acceadă nu atât în politică, cât în general în funcțiile de luare a deciziilor, trebuie să, încă de mici copii, să nu mai divizăm responsabilitățile sau sarcinile între băieți și fetițe, pentru că ambii au aceleași roluri, au aceleași capacități și ceea ce contează este, de fapt, capacitatea cât de bine îți faci munca, iar nu dacă ești fată sau băiat. Respectiv, una ar fi să spargem stereotipurile care există în cultura noastră, în educație, și mă refer aici nu doar în educația din școală, dar și educația pe care se oferă în familie. Totodată, cum a spus și doamna Badan, să promovăm cât mai mult imaginea femeilor lidere. Pentru că noi în Republica Moldova avem foarte multe femei lidere, femei de succes, femei care reușesc, care pot schimba societatea, pot schimba comunitatea și chiar ele aduc schimbări în comunitate, doar că ele nu sunt văzute. Ele nu sunt mediatizate. Respectiv, aceste modele pozitive ale femeilor de succes pot să încurajeze și alte femei la rândul lor că și ele pot reuși. Adică, prin exemplu acestor femei care deja s-au remarcat, ar putea și alte femei care au poate un picuț mai puțină încredere în forțele proprii acum la moment să iasă din zona lor de confort și să meargă în politică sau în oricare altă funcție de conducere. Și cum, de fapt, încă Republica Moldova mai are nevoie de legislație care să impună o anumită cotă de reprezentare a femeilor și bărbaților în politică, pentru că atâta timp cât societatea este încă condusă de stereotipuri și încă femeile se confruntă cu mult mai multe bariere decât un bărbat pentru ca să acceadă în politică, este nevoie ca să venim cu un sprijin sau cu un sprijin, cu un suport pentru ca să le oferim acest loc în procesul de conducere. Vreau să menționez totodată că legislația care prevede cotele este una temporară, respectiv atunci când aceste stereotipuri sau atunci când vor dispărea barierele care le împiedică acum la moment pe femei să acceadă în funcție de decizie, atunci nu vom mai avea nevoie nici de această lege și respectiv persoanele vor fi alese sau ele și vor primi funcțiile în bază de reușite și nu de gen. Pentru că la moment încă femeile au mult mai multe bariere în ceea ce ține de accederea lor la o poziție de conducere decât un bărbat. Și am menționat anterior aceste probleme, cum ar fi stereotipurile, mentalitatea, sarcinile din gospodărie și felul în care ele sau ceea ce le-a impus societatea să gândească că nu este locul femeii într-o funcție de luare a deciziilor. Însă, de fapt, cum am spus, și femeile și bărbații trebuie să se regăsească în funcții de conducere. Nina Costiuc este la al 7-lea mandat în funcția de primăriță în Budești. Are acumulată o bogată experiență în administrarea treburilor localității. Dânsa susține că se află în serviciul public de când se ține minte. Tu vii primar pentru că îți pasă de localitate, pentru că îți dai seama că ai o experiență, că ai cunoștință, că ai capacitatea de a-ți asuma riscuri, de a avea capacitatea de a hotărî probleme și de a fi alături de oameni. Angajamentele asumate și dovada lucrului bine făcut sunt caracteristicile de bază ale localității Budești. Un exemplu notoriu este Centrul pentru Copii și Tineret, care oferă un spectru larg de activități. Aici, fiecare spațiu poate fi considerat raiul modern al satului, unde tânăra generație, și nu numai, poate frecventa cercul de dans, biblioteca sau atelierul de meșteșugărit. Budești poate să mândrească
că are edificii sociale renovate, modernizate, dotate, dar avem și lucruri la care tindem încă. Ne-am dorit multe lucruri adăugător, de exemplu, avem documentația de proiect tehnic pentru a construi un centru sportiv, multifuncțional. Ne dorim foarte mult ca să finisăm proiectul de apă și canalizare. Suntem cu apeductul aproape de acum pe ultimii kilometri. Avem stație de purificare renovată, avem rețele vechi, undeva care acoperă numai 20% din numărul caselor. Nina Costiuc susține că cele 24 de ore din zi sunt prea puține pentru câte își propune să facă pentru sat și oamenii lui. Muncește mereu și încearcă să se ralieze la noile cerințe, care unora li se par greu de îndeplinit, dar ea știe că altfel nu ai cum să fii bun în slujba cetățeanului. 4 ani trec foarte repede și dacă spui că mai am încă mult până la alegerile următoare, atunci greșești amarnic și nu trebuie să lucrezi pentru următoarele alegeri. Trebuie să te realizezi și să faci ceva ca să rămână în urma ta, ca oamenii să spună, da, uite, am avut un primar cu care am putut să realizăm lucruri frumoase. Activitatea de îmbunătățire a condițiilor de viață a oamenilor din localitate pentru primărița din Budești este una permanentă și nu periodică. Ne dorim foarte mult ca toate drumurile din sat să fie bine amenajate și asfaltate. La acest compartiment lucrăm în fiecare an și reușim. Pas cu pas facem ca locuitorii Budeștiului să simtă confortul de a merge pe niște drumuri bune. Un proiect realizat înseamnă un nou început, susține Nina Costiuc. Fiecare om din localitate, fie că trăiește în centru sau la periferie, are dreptul să se bucure de aceleași condiții, drumuri, apeduct, instruire și asistență medicală. Mă motivează că pot împreună cu oamenii să schimb viața, fața localității, situația din localitate, să o fac ca ea să fie mai bună și ca oamenii aici să spună cu mândrie că ei sunt din Budești. Numărul proiectelor desfășurate, implementate și care au continuitate sunt de ordinul zecilor. Comuna Budești are încheiate contracte de parteneriat și de înfrățire cu orașe din România, Germania și Suedia. Deja de la începutul anului în curs au fost semnate 2 proiecte, unul susținut de Consiliul Europei și altul în parteneriat cu părțile terțe din Botswana și Suedia. Noile proiecte sunt îndreptate spre organizarea mai eficientă a timpului liber al copiilor și tinerilor din localitate. Urmăream acest reportaj și mă întrebam cum o femeie a reușit să facă în 2 ani ceea ce unora nu le-a reușit câteva decenii. Doamna Mascalu, care e Având secretul? un plan bine gândit, spirit de inițiativă, creativitate și susținere din partea bărbatului. Cum a spus și dumneiei, că capul este bărbatul, iar gâtul este femeia. Și unde se întoarce gâtul, acolo se duce și capul. Cum credeți, domn Drăguțu, o femeie poate reuși mai mult decât un bărbat? Da, poate reuși. Așa cum când femeia în familie cere de la bărbat și chiar bărbatul dacă nu are găsește și da, așa și în politică. Dacă cere, o să primească. De atâta că femeia este și un suflet și o ființă mai frumoasă ca bărbatul și de aceea ea se bucură de mai multe priorități. Eu mulțumesc tuturor participanților la emisiune și vreau să amintesc răspunsul unui participant la Vox.
O femeie poate construi cetăți, pentru aceasta are nevoie de sprijinul unui bărbat adevărat. Am fost eu, Victor Sofroni, mulțumesc pentru vizionarea emisiunii. Până la noi întâlniri în cadrul ciclului de emisiuni alternative. Să muncim mult, ori să muncim cu cap. Să economisim, ori să risipim. Să ne implicăm, ori să așteptăm. Noi alegem, împreună, la emisiunea Alternative, în fiecare săptămână la televiziunea ta. Alternative, idei bune pentru o viață prosperă.